Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce mesaje are tarotul să îți transmită, atât din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru tine în viitorul foarte apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. La baza pachetului avem arcana majoră, temperanța, 2 de monede, asul de monede. Foarte frumos. Deci aici este vorba despre o veste bună care poate are legătură cu o împăcare. De asemenea, ce văd aici este că ești într-o perioadă în care te ocupi de două lucruri în același timp. Două locuri de muncă, poate două relații. Unii sunteți prinși între viața privată, viața profesională. Dar această arcană majoră vorbește despre pace, despre vindecare, despre liniște. E clar acest lucru, da? În plan personal, momentan avem arcana majoră, moartea, care vorbește despre o schimbare. Fie este o nouă etapă într-o relație, fie este vorba despre sfârșitul unei relații. Unii poate ați trecut, da, printr-o separare și acum sunteți într-un proces de vindecare. Ce văd clar este că reușești să închizi ceva, reușești să finalizezi o situație aici, iar apoi avem cavalerul de cupe. Cineva care vine către tine și vrea să-ți ofere o cupă a iubirii, niște complimente, niște vorbe frumoase. De asemenea, văd aici foarte clar o schimbare din partea persoanei iubite sau, în general, o schimbare în dragoste. Pentru alții poate să fie și o întâlnire cu o persoană dragă, cum ar fi un prieten, o persoană cu sufletul deschis. Poate tu faci un drum către un loc drag sufletului tău. Hai să vedem despre ce este vorba, da? Cu arcana majoră, moarte. A început citirea, a sărit o carte. Este 5 de monede care a sărit, să știi. Ba nu, 8 de monede. Ia uite. Este vorba despre a lucra împreună cu partenerul pentru a elimina această stare de singurătate, de abandon. Pentru alții este clar vorba aici despre o primă victorie, o primă bucurie. Poate să însemne și că ai stabilit împreună cu cineva să lucrați mai mult la relație, dar pentru alții, așa cum am zis, cei care ați trecut recent printr-o separare, printr-un moment complicat, aici văd că deja te-ai apucat să te construiești pe tine, te-ai apucat să lucrezi cu tine, să te vindeci, dar poate să însemne, atenție pentru unii, și un nou mod de a acționa în general. Soarele, deci, uite, s-a făcut lumină aici într-o problemă, sau urmează să se facă lumină. Și are legătură cu un drum, cu o mutare. Poate unii ați programat o întâlnire cu cineva. Hai să vedem acest cavaler de cupe. Avem 7 de spade și lumea. Deci acest cavaler de cupe este pregătit, da, să închidă o etapă de tristețe, o etapă în care s-a mințit, o etapă în care poate nu a fost sincer cu tine. Însă ce mai văd aici este un sfârșit karmic, da, care apare. Este o persoană care va încerca aici să negocieze cu tine, va încerca să te convingă de un anumit lucru. Nouă de monede, 10 de monede. Aici totuși simt o persoană care ascunde ceva anume. Unii poate aveți pur și simplu niște discuții cu un om drag în legătură cu banii, cu încrederea. Simt aici pe cineva care face niște promisiuni. Uite, avem 9 de bâte. Doar că persoana aceasta se simte puțin obosită sau este teamă de această schimbare.
Interesant. E obosit cavalerul ăsta de cupe. Este teamă de ceva anume. Ceva este încurcat aici la mijloc, să știți. Pentru că acest om, din ce văd eu, este îndrăgostit de ideea de iubire, doar că e complicat să vă bazați pe acest om. Uite, avem 5 de bâte, luna și 6 de bâte. Omul acesta poate să fie puțin agitat aici, fie că este teamă să nu fie descoperită minciuna, trădarea, fie pentru că este teamă să nu te piardă. Persoana aceasta este dispusă să ieșiți dintr-o perioadă de negură, dintr-o perioadă complicată, întunecată. Și uite, este pregătit să lupte. În continuare, avem 9 de spade. Poate ești într-un moment în care te stresezi privind planul financiar. Unii poate așteptați un răspuns important de la muncă, dar tot 9 de spade poate să însemne și faptul că se apropie o schimbare așa destul de frumoasă în viața ta și e posibil, da, să nu fii foarte deschis. Marea preoteasă, ok, deci niște secrete aici pe care le afli, dar poate să însemne și niște informații prețioase pe care le primești și care îți pot aduce liniștea. Ce mai văd aici este faptul că fie ai niște secrete la muncă, fie ești foarte secretos cu banii. Pentru alții poate să însemne și o persoană aici care e foarte sigură pe ea. Parcă mergi undeva, studiezi. Hai să vedem 9 de spade ce zice. De ce e acest stres aici? Da, e un stres legat de un sfârșit și legat și de un act de curaj. Fie ți este teamă să-i spui cuiva ce nu-ți convine, fie unii așteptați un răspuns important de la o instituție financiară, poate așteptați un răspuns important legat de muncă sau legat de sănătate. Este un mesaj, da? Care poate să vină de pe zona de online. Hai să vedem Marea Preoteasă ce spune. Că ea e foarte secretoasă. Regina de monede, deci a ieșit și Regina de monede. Foarte puternic aici, așa cum am spus, o legătură cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Studiezi un anumit rezultat. Poate să însemne și că studiezi mai mult un proiect. Poate niște discuții în secret pe care le ai cu o persoană dragă ție. E ca și cum ai adresat o întrebare și apoi stai așa în umbră și vezi cam care sunt răspunsurile, cam ce s-ar putea întâmpla. Mai vreau o carte. Avem Asul de spade, Regele de cupe. Un sfat înțelept pe care poți să-l primești de la o persoană sensibilă, foarte matură din punct de vedere emoțional, doar că văd aici că în urma acestei analize tu vei reuși să iei o hotărâre extraordinar de bună. Alții parcă lucrați aici în secret la ceva sau studiați un anumit domeniu, studiați ceva anume. O legătură mai văd cu zodii de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Hai să vedem surpriza, nu? Că și eu sunt curioasă. Asul de bâte, uite, dita mai pasiunea, flacăra. O flacără care se aprinde, foarte mult entuziasm, o veste extraordinar de benefică și asul de spade, ok, deci un nou mod de a acționa, o nouă regulă. Ești învingător dintr-o situație. Poate să însemne pentru unii, atenție, și noi persoane care apar în jurul vostru. Nu vă gândiți doar la dragoste. Deși cu asul ăsta de bâte
e și despre pasiune. Hai să vedem neapărat ce e cu asul de bâte și cu asul de spade. Să vedem asul de bâte. Opt de spade, cavalerul de monede. O veste extraordinar de bună, poate legată de planul material sau poate avea legătură cu o veste bună în legătură cu ceva ce aștepți. E ca și cum aștepți un pachet, aștepți un colet, poate aștepți un răspuns din punct de vedere profesional. Dar surpriza aici poate avea legătură cu o persoană care este corectă, cineva care pornește deodată la un drum sau pornește deodată pe un drum mult mai stabil. Cumva persoana aceasta deodată devine mult mai stabilă, mult mai sigură pe ea, mult mai serioasă. Dar poate să reprezinte și o mică obsesie aici pe care cineva o are. Mai văd și pe cineva care nu poate să facă pace cu trecutul, parcă e cineva care dezgroapă așa trecutul și analizează acolo. Hai să vedem asul de spade pentru tine. Justiția, da, justiția și 5 de cupe. Deci aici se ia, nu știu, se ia o decizie, e ca și cum se face dreptate, cineva este pedepsit. Se ia o hotărâre privind o problemă din trecut, privind o nemulțumire. Cavalerul de spade, 4 de monede. Deci este o persoană aici foarte sigură pe ea, care poate deodată așa să vrea să te sune, să vrea să clarificați ceva sau să vină către tine tocmai pentru a rezolva un anumit aspect. Dar simt și pe cineva care nu e foarte deschis în fața acestui nou început. Pentru că, uite, avem regina de cupe, 4 de monede. Văd o parte feminină care e foarte sigură pe ea, foarte stabilă emoțional. Veștile astea care apar pentru tine sunt extraordinar de bune. Pentru unii mai văd și o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate așteptați un răspuns aici, poate legat de zona medicală, e posibil și asta. Și o persoană aici foarte stresată în legătură cu un sfârșit. Hai să vedem ce spune și acest tarot cu surpriza. O scrisoare, da? De la o persoană care parcă are o problemă aici, fie de sănătate, fie are o problemă la muncă. Surpriza poate avea legătură, așa cum am intuit eu, cu o veste care ține de sănătate. Sau poate avea legătură cu o veste de la o persoană care are un blocaj sau are niște probleme. Ce mai văd? Un cadou, o propunere care ține de dragoste. Poate un cadou pentru sufletul tău sau un cadou pentru o persoană foarte dragă inimii tale. Pentru alții poate să însemne chiar și o propunere în dragoste, o propunere destul de frumoasă. Uite, e cineva aici, da, care, sau căruia este teamă să nu fie prins într-o capcană. Sau poate cineva care, din contra, se gândește să te prindă cumva, tocmai ca să nu mai ai cum să pleci, ca să nu mai ai cum să lași persoana asta. Că așa cum am zis, e cineva care are nevoie de stabilitate. Și atunci își calcă pe suflet și ia o decizie. Hai să vedem ce spune și tarotul meu cu așii ăștia doi. O scrisoare cu bucurie de departe, cu veste despre un final și o surpriză.
Aici poate avea legătură cu o bucurie foarte mare care apare de la drum lung sau este ceva ce aștepți de mult timp și are legătură, uite, cu un sfârșit. Un sfârșit și aceste noi începuturi. Totuși văd aici o persoană înlăcrimată, o persoană puțin supărată. Avem gelozie, companie plăcută, lacrimi și tranziție schimbare. Pentru unii poate aveți aici o discuție sinceră. Văd o persoană geloasă, o altă persoană care parcă plânge sau e sensibilă și în urma acestei discuții, uite, apare schimbarea. Pentru alții poate deja sunteți într-o astfel de situație și atunci, dacă sunteți deja, aici e clar că apare schimbarea. Și avem așa, că ești lăudat, onorat, primești o veste bună, o veste onorabilă și o dragoste sinceră. Cineva care își arată sinceritatea, uite, și cu o hotărâre și cu pagubă. Să vedem ce spune acest oracol. Sărbătorește-ți relația. Și avem vis. Împărtășește-ți visele cu cealaltă persoană și încurajați-vă reciproc pentru a le face realitate. Poate să însemne și că lucrezi la ceva împreună cu persoana iubită. Poate o persoană de lângă tine are parte de o realizare. Și trebuie să-ți arăți aprecierea, să încurajezi omul ăla să facă mai mult. Fii deschis să accepti ghidarea divină în relația ta. Conexiunea ta este eternă și nu se poate rupe. Și îngerii mai au un mesaj important. Fii pregătit să primești ceea ce soarta a planificat pentru tine. Mai vreau și de la acest oracol. Și avem așa, un obstacol, un blocaj, de care parcă cineva aici ține cu dinții sau cineva parcă nu vrea să se dea din drum, cineva parcă blochează un anumit lucru sau este teamă de a pierde controlul. Și apoi avem o nouă iubire, o nouă persoană și o relație din altă viață. Unii poate trebuie să alegeți aici între vechi și nou. Între vechiul loc de muncă, noul loc de muncă. Între o fostă iubire și o nouă iubire. Dar poate unei persoane aici, uite, poate fi teamă dacă pierde controlul, așa cum am zis, asupra ta, asupra unei situații și atunci acționează într-un mod nou. Mai vreau o carte. Avem așa, o regină a întâlnirilor, o persoană care emană abundență și o femeie cu părul deschis la culoare. Poate este o prietenă, da? Care îți dă niște sfaturi interesante. Și apoi avem o persoană cu potențial limitat, de la drum lung sau cineva care este într-o așteptare mare. Este clar aici o creștere foarte puternică. Vreau și niște mesaje din acest oracol. Wow! Provocări. Deci niște provocări. Stabilitate, siguranță, hotărâre. Cineva care nu vrea să plece. Ți-am zis, e cineva foarte hotărât. Și avem iubire sau o nouă iubire.
Cineva loial aici, ca un cățel care stă lângă tine. Pentru unii puteți să aflați de un prieten, dacă are niște probleme în dragoste, e indecis, nu știe ce să facă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă aștept cu drag să-mi lăsați un comentariu, să apăsați butonul de like, să distribuiți videoclipurile, pentru că aceste lucruri mă ajută foarte mult. Vă mulțumesc anticipat celor care cu siguranță veți face deja aceste lucruri de prima dată de cum intrați. Vă îmbrățișez cu drag, vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.